Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pre noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pre noi, Doamne, miluiește-ne pre noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân, noi păcătoșii, robii Tăi, miluiește-ne pre noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pre noi, că întru Tine am nădăjduit, nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atoțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui. Și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez întru iertarea păcatelor,
aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, întru fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată, adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele șterge-le. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii tale și cu duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de ai fi voit jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prinosul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței. Fugind de întunericul cel negru al Egiptului, ai căutat pământul cel de viață dătător al pustiului. Prin înfrânare și nevoință, vestejind săltările trupului prea lăudate, te-ai făcut pildă monahilor de Dumnezeu cugetătorile celor ce cântă. Bucură-te, Părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule! Om cu firea te-ai arătat, Părinte, dar te-ai văzut împreună cetățean cu îngerii, că în afară de trup ai viețuit pe pământ, preacuvioase Antonie, lepădând toată purtarea de grijă a trupului. Pentru aceasta îți grăim ție. Bucură-te, odrasla cucernicului, Părinte! Bucură-te, ramura credincioasei Maici Sfinte! Bucură-te, vlăstarul cel nevestejit al Egiptului! Bucură-te, povățuitorul cel mare al pustiului! Bucură-te că din tinerețe lui Hristos ai urmat! Bucură-te că firește de trup te-ai depărtat! Bucură-te, arătătorule al căilor monahicești! Bucură-te, cel ce voiești mântuirea muritorilor! Bucură-te, izbăvitorul din înșelăciuni al celor mulți! Bucură-te, dătătorul râurilor de tămăduiri! Bucură-te, prin care Dumnezeu s-a preanălțat! Bucură-te, prin care Satana s-a rușinat! Bucură-te, Părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule! Văzându-te pe tine de Dumnezeu purtătorule, vrăjmașul, la înălțime ridicat, se ispitea a te împiedeca de la toate faptele bune. Însă după puțin s-a rușinat de sporirea ta, care, nevoindu-te cu trupul și înălțându-te cu sufletul, cântai lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Având cunoștința celor ce sunt, ca și cum nu ar fi,
ai trecut cu vederea trecătoarele desfătări ale vieții. Deci, în mormânt, închizându-te, prin multe necazuri te-ai înțelepțit, nădejdea spre Dumnezeu punându-ți, pentru care auzi de la noi acestea. Bucură-te, însuflețitorile al nădejdei în Dumnezeu. Bucură-te, pierzătorile al nebuniei vrăjmașului. Bucură-te, cel ce nu te înspăimânți de rănirile lui. Bucură-te, biruitorul uneltirilor lui. Bucură-te, lauda cea vestită a pământului Egiptului. Bucură-te, cel mai strălucit decât toți monahii, lumina cea mai strălucită. Bucură-te, floarea cea de Dumnezeu împodobită a cuvioșilor. Bucură-te, frumusețea cea prea strălucită a sfinților. Bucură-te, luminat deslușitor al înțelepților. Bucură-te, luceafărul strălucitor al luceferilor. Bucură-te, izvorul cel viu al pustiei. Bucură-te, glasul cel puternic, risipitor al trândăviei. Bucură-te, Părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule. Puterea celui prea înalt tare te-a făcut în toate, Antonie fericite, că văzând pornirea vrăjmașilor cea neputincioasă, venind asupra ta, neclătit ai rămas și cu darul înconjurat fiind din toate părțile, cântai lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Având dumnezeiască dorință, încă mai mult a fi necăjit cugetătorule de Dumnezeu, ai văzut dumnezeiescul har, că din cer lumină pogorându-se te-a cercetat pe tine în nevoință și glas ai auzit întărindu-te și grăind. Bucură-te, fiu al dumnezeieștii lumini, bucură-te, locaș al Duhului Sfânt, bucură-te, făclia cea nestinsă a liniștii. Bucură-te, canonul cel prea drept al înfrânării, bucură-te, privirea cea prea dulce a îngerilor și a monahilor, bucură-te, mărirea cea lăudată a celor aleși, bucură-te, izgonitorule al patimilor omenești, bucură-te, îmbogățitorule al dumnezeiescului har, bucură-te, Părinte, întâi stătător al părinților. Bucură-te, prea cinstite, iscusit păzitor al celor neînsoțiți. Bucură-te, cel ce covârșești într-o cunoștință pe cei înțelepți. Bucură-te, cel ce întărești pe credincioșii cei căzuți, ridicându-i. Bucură-te, Părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule. Aprins fiind de dumnezeiasca dorință, către muntele pustiului ai alergat, Antonie, bucurându-te, iar cel nărăvit într-o răutate un mare disc de argint a pus înaintea ta. Însă tu, ca pe un gunoi defăimându-l, cântai lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Nevoindu-te mai presus de fire, Părinte Antonie, și biruind relele vicleșuguri diavolești, mai presus de acestea te-ai arătat. Deci, făcându-te cetățean al pustiei, auzi acestea. Bucură-te canonul și temelia pusnicilor, bucură-te plângerea împotriva răilor vrăjmași, bucură-te slujitorule al slujbelor celor mai bune, bucură-te, dătător al celor ce cer cele dumnezeiești. Bucură-te că rău ai pătimit vrăjmașului împotrivindu-te. Bucură-te că unindu-te cu Dumnezeu te-ai veselit. Bucură-te, minunea cea prea veselitoare a îngerilor. Bucură-te că ești rana cea grea a demonilor. Bucură-te, credinciosule slujitor al lui Dumnezeu. Bucură-te, înainte stătător al credincioșilor, bucură-te prin care s-au deșertat cetățile, bucură-te prin care munții în cetăți s-au schimbat, bucură-te, Părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule. Vrând a trece Nilul, Părinte de Dumnezeu purtătorule Antonie, luntre neaflându-se,
Te-ai suit pe un crocodil, mergând spre cercetarea rugătorilor tăi, cântând dinpreună cu dânsii lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Văzându-te tinerii Egiptului în pustie locuind, ca pe unul mai presus de oameni, și auzind învățătura ta, s-au schimbat cu dumnezeiască schimbare, pentru care, slăvind pe Dumnezeu, grăimție, bucură-te cel ce ești om între îngeri, bucură-te cel ce ești înger între oameni, bucură-te cel ce prin pildele tale pământul l-ai făcut cer, bucură-te cel ce prin faptele tale ai slujit lui Dumnezeu, bucură-te că ai surpat sprânceana demonilor, bucură-te cel ce ai înălțat viața muritorilor, bucură-te tăinuitorile al dumnezeieștii stăpâniri, cea în trei sori, bucură-te povățuitorile al dumnezeieștii petreceri, bucură-te ridicarea celor căzuți, bucură-te mântuirea multora, bucură-te că ne povățuiești pe noi a urmație, bucură-te că urmând povețele tale adunăm sufletului bogăție, bucură-te Părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule, povățuitor al dreptei credințe, celor fără de Dumnezeu te-ai arătat și voind a te face mucenic, cu bărbăție în oraș ai intrat, dar neîmplinindu-ți dorința, cu singură bunăvoință te-ai făcut desăvârșit nevoitor, cântând lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Ca un luceafăr în pustiul Egiptului strălucind, întunericul înșelăciunii ai gonit și săvârșind pururea tămăduiri, prin tine Dumnezeu s-a preaslăvit, pentru care primește de la noi acestea. Bucură-te prin care se împodobesc cu vioșii, bucură-te prin care oamenii se mântuiesc, bucură-te dumnezeiasca mângâiere a bolnavilor, bucură-te harul cel dumnezeiesc al călătorilor, bucură-te că ai vindecat prin rugăciune pe cea îndrăcită, bucură-te prea fericite cel ce de toți te-ai depărtat, bucură-te că îndată în pustie ai fugit, bucură-te cel ce viața îngerească ai uneltit, bucură-te cel ce te-ai făcut dumnezeiesc slujitor, bucură-te cel ce te-ai arătat pentru noi, mijlocitor către Dumnezeu, bucură-te povățuitorul poporului către Dumnezeu, bucură-te împăciuitorul oamenilor cu Dumnezeu, bucură-te Părinte Antonie de Dumnezeu cugetătorule. Rămânând în munții pustiului, Marele Antonie hrană de la saracini avea, apoi lucrând pământul cu grâu și cu finice se hrănea. Fiarele înfricoșându-se, iar pe credincioși, îndemnându-i, a cânta lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Nou oraș ai arătat adâncimea pustietății, Antonie fericite, cel deopotrivă cu îngerii, căci ca un alt Ierusalim și Sinai, muntele tău s-a preamărit, și ca un alt Moise și Ilie, arătându-te, auzi de la noi acestea, bucură-te al doilea Moise cu faptele, bucură-te al doilea Ilie cu chipurile, bucură-te cel ce blândeții lui David te-ai asemănat, bucură-te cel ce cărările botezului ai urmat, bucură-te cel ce ai izvorât apă monahilor în loc însetat, bucură-te cel ce lui Pavel cel simplu te-ai asemănat, bucură-te cel ce în fiecare zi ai sfătuit pe monahi, bucură-te cel ce ai povățuit în deosebi pe cei ce au greșit, bucură-te cel ce ai vindecat pe cei orbi, bucură-te cel ce ai îndreptat pe cei slăbănogi, bucură-te cel ce ai gonit patimile cele sufletești, bucură-te cel ce ai vindecat durerile cele trupești, bucură-te Părinte Antonie de Dumnezeu cugetătorule. Străină minune,
văzând vânarea în multe feluri, nici de cum nu te-ai înspăimântat de trei ori fericite, iar vânătorul, dumnezeiasca ta față văzând, de frică fiind cuprins, îndată a murit, făcându-te tu pildă tuturor celor ispitiți, a cânta lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cu totul vesel te-ai arătat, văzând înălțarea sufletului lui Amun, pe care ai arătat-o celor împreună cu tine, întrebat fiind de dânsii, de Dumnezeu purtătorule Antonie. Deci, văzând sfințenia ta și minunându-ne grăimție, bucură-te însuți văzătorule al tainelor, bucură-te trecătorule cu vederea al pământeștilor lucruri, bucură-te luminarea adevărată a celor necunoscători, bucură-te grabnica supunere a supușilor, bucură-te că pe cele viitoare, ca pe cele de față le vedeai, bucură-te că arătai cu putință pe cele cu neputință, bucură-te că ai mântuit pe tinerii cei îndrăciți, bucură-te cel ce ai tămăduit pe cei bolnavi de ochi, bucură-te cel ce vedeai înălțarea sufletelor, bucură-te cel ce mai înainte spuneai ieșirea lor, bucură-te toiagul cel bun al monahilor, bucură-te cinstita împodobire a credincioșilor, bucură-te părinte Antonie de Dumnezeu cugetătorule. Tot darul cel dumnezeiesc, ca și Pavel ai primit, ca cel ce te-ai făcut și tu toate tuturor, pe toți covârșindu-i Antonie, până și în văzduh te-ai răpit cu vioase, pentru care, încutremurat cu totul, cântai lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Peritorii cei mult vorbitori, ca pe niște pești, fără de glas i-ai arătat prin cuvintele tale de Dumnezeu purtătorule, căritorisind despre Dumnezeu, cuvintele tale asemănându-le cu lucrurile, te-ai făcut minunat și mărit și pentru aceasta îți cântăm ție. Bucură-te viersul înțelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te visteria cuvintelor lui, bucură-te cel mai înțelept decât toți filozofii, bucură-te cel mai iscusit și mai înalt în cuvinte, bucură-te preamărită auzire și grăire a celor înțelepți, bucură-te preacinstită oglindire a monahilor și a tuturor celor ce te caută, bucură-te cel ce veselești auzul credincioșilor, bucură-te cel ce ai dezlegat împleticirile filozofilor, bucură-te fiu al lui Dumnezeu după înfățișare, bucură-te înălțarea preacuvioșilor după străduire, bucură-te prin care s-a înființat monahismul, bucură-te prin care s-au îndreptat credincioșii, bucură-te părinte Antonie de Dumnezeu cugetătorule. Grăbindu-te de Dumnezeu purtătorule părinte, după porunca dinainte primită de la Dumnezeu, te-ai dus către Pavel Tebeul și, împiedecându-te de multe ispite, nu te-ai înfricoșat de relele întâmplări și, dobândind ceea ce doreai, ai încetat întristarea cântându-lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. A doua oară, făcând călătoria marele Antonie și grăbindu-se către Pavel Tebeul, a văzut înălțarea sufletului lui. Deci, alergând și găsindu-l mort, l-a îngropat, luându-i îmbrăcămintea, pentru care îi grăim lui. Bucură-te, înger purtător de trup! Bucură-te, omule, cel ce cu Dumnezeu ai vorbit! Bucură-te, cel ce ai văzut nevoințele lui Pavel, bucură-te, slujitorul îngropării lui, bucură-te, cel ce ai istorisit viețuirea lui, bucură-te, cel ce te-ai îmbogățit cu a lui făptură bună,
Bucură-te, cel ce mai înainte ai cunoscut înșelăciunea eresurilor. Bucură-te, cel ce ai alinat tulburarea bisericilor. Bucură-te, cel ce ai gonit primejdia eresului. Bucură-te, purtătorul dreptei cunoștințe. Bucură-te, bună mireasmă a pustiurilor. Bucură-te, însuflare a monahilor. Bucură-te, părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule. Nevrând Valachie, cel de cele arienești cugetător, a cunoaște pe Fiul lui Dumnezeu prea înalt, te-ai pornit împotriva lui, Antonie. Și el, ticălosul, luând cele după faptele sale, de cal a fost ucis. Iar tu, lui Dumnezeu, cântai, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Lumină trimisă de Luminătorul cel Mare, arătându-te tu, Antonie, ai luminat pe toți și pe ucenicii tăi sfătuind, mai înainte le-ai arătat mutarea ta din viața de aici, iar ei, de întristare fiind cuprinși, cântau ție acestea. Bucură-te mângâierea noastră, bucură-te încurajarea tuturor, bucură-te hrănitorul celor flămânzi de cele cerești, bucură-te sfătuitorul celor doritori de cele sufletești, bucură-te că ieșirea ta mai înainte ai cunoscut-o de Dumnezeu purtătorule, bucură-te următorule al înțelepțiților de Dumnezeu apostoli, bucură-te prin care pământenii se laudă, bucură-te prin care înțelepții se apără, bucură-te desfătarea slavei tale celei negrăite, bucură-te amintirea hranei tale celei sfinte, bucură-te că învățăturile tale cu drag le primim, bucură-te că ne mântuim sufletul urmându-ți sfaturile, bucură-te, părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule. De mare dar s-a învrednicit marele Atanasie, luând amândouă hainele tale de Dumnezeu purtătorule Antonie și scriind dumnezeiască viața ta cea de 105 ani, cânta lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cânți împreună cu îngerii, ca mai înainte cu oamenii, în ceruri veselindu-te, fericite, cântarea cea întreit sfântă lui Dumnezeu, pe care roagă-l pentru noi, cei ce te cinstim pe tine, Antonie, și cu dragoste cântăm acestea. Bucură-te, locuitorul celor cerești, bucură-te, împodobitorul celor pământești, bucură-te, cel ce împreună petreci cu îngerii, bucură-te, împreună vorbitorule cu sfinții, bucură-te, pururea lăudătorule al preasfintei treimi, bucură-te, fierbinte mijlocitorule al tuturor către Dumnezeu, bucură-te, povățuitorul și sprijinitorul celor ce te laudă pe tine, bucură-te, strălucitule păstor și învățătorule al ucenicilor tăi, bucură-te, înainte stătător tuturor cuvioșilor, bucură-te, preacinstitule conducător al celor necăsătoriți, bucură-te, cel ce ești cald mijlocitor al celor ce poartă numele tău, bucură-te, mare apărător al celor ce te cinstesc pe tine, bucură-te, părinte Antonie, de Dumnezeu cugetătorule. O prea înțelepte, de Dumnezeu purtătorule Antonie, căpetenia părinților și slava cuvioșilor, primește de la noi aceste laude ce cu tot sufletul le aducem ție și roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, cei ce cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. O prea înțelepte, de Dumnezeu purtătorule Antonie, căpetenia părinților și slava cuvioșilor, primește de la noi aceste laude ce cu tot sufletul le aducem ție și roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, cei ce cântăm Aliluia, Aliluia,
Aliluia! O prea înțelepte de Dumnezeu purtătorule Antonie, căpetenia părinților și slava cuvioșilor, primește de la noi aceste laude ce cu tot sufletul le aducem ție și roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, cei ce cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia.